Hristos a înviat. Cum v-am promis seara trecută, ne vom întâlni și astă seară cu poetul Radu Gir. Radu Gir, pe numele său adevărat Radu Demetrescu, care a fost poet, dramaturg, eseist și ziarist român. A fost profesor, apoi conferențiar la Facultatea de Litere și Filozofie București. În perioada guvernării legionare în guvernul Antonescu din septembrie 1940 până în ianuarie 1941, Radu Gir a fost comandant legionar și director general al teatrelor. În această perioadă a înființat singurul teatru evreiesc din Europa. În timpul domniei lui Carol al II-lea a fost închis în leagărul de la Miercurea Ciuc alături de Mircea Elia, de Nae Ionescu și de alți intelectuali de extremă dreaptă. Radu Gir a fost închis și în timpul regimului lui Ion Antonescu pentru un discurs pe care l-a ținut în Piața Teatrului Național București. După eliberare, a fost trimis pe front, unde în 1942 a fost grav rănit. A venit de acolo cu un volum de poezii de război, dar care a fost cenzurat. Între 1946 și 1956 este din nou închis. În anul 1959 a fost condamnat la moarte, fiind acuzat pentru poezia Manifest, Ridică-te Gheorghe, ridică-te Ioane. Sentința a fost comutată la 25 de ani închisoare. A fost eliberat prin amnistie generală în 1964. În toată perioada de detenție, Radu Gir l-a avut pe Iisus alături. Și acum poezia Ridică-te Gheorghe, ridică-te Ioane. Nu pentru o lopată de rumenă pâine, nu pentru pătule, nu pentru pogoane, ci pentru văzduhul tău liber de mâine. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Pentru sângele neamului tău curs prin șanțuri, pentru cântecul tău țintuit în piroane, pentru lacrima soarelui tău pus în lanțuri. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Nu pentru mânia scrâșnită în măsele, ci ca să aduci, chiuind pe tăpșane, o claie de zări și o căciulă de stele. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Așa, ca să bei libertatea din ciuturi și în ea să te afunzi ca un cer în bulboane și zarzarii ei peste tine să-i scuturi. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Și ca să puie tot sărutul fierbinte pe praguri, pe prispe, pe uși, pe icoane, pe toate ce slobode-ți ies înainte, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Ridică-te, Gheorghe, pe lanțuri, pe funii, ridică-te, Ioane, pe sfinte ciolane și sus spre lumina din urma furtunii. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Mulțumesc frumos, vă doresc cu tot dragul o seară cu bune.